Bine te-am găsit! Sunt Raluca Șahter și azi voi vorbi despre inflamație, un termen atât de complex și despre care cu siguranță ai auzit până acum. Dar ce înseamnă mai exact atunci când ți se spune că ai inflamație în organism? Aceasta nu se referă la inflamația acută, care este un răspuns sănătos și normal al organismului și se întâmplă atunci când ai o rană, o infecție. Pe măsură ce te vindeci, inflamația acută va dispărea. Dar inflamația cronică este o inflamație pe termen lung, care are multipli factori declanșatori. Inflamația cronică înseamnă că organismul tău reacționează în mod constant, ceea ce duce la simptome cronice și probleme cronice de sănătate. Când vorbim despre inflamația intestinală, vorbim despre inflamația cronică, care îți afectează microbiomul intestinal. Deoarece intestinul este conectat la întregul corp, inflamația cronică a intestinului crește de asemenea riscul de simptome cronice și probleme de sănătate în alte părți ale corpului, cum ar fi sistemul imunitar, creierul, pielea, nivelul de energie și starea generală de bine. Simptomele inflamației intestinale pot include dureri abdominale, balonare, diaree, constipație, scaun neobișnuit, pierderea poftei de mâncare, probleme de greutate corporală, pofta de zahăr, energie slabă, oboseală. Inflamația intestinală poate duce de asemenea la simptome care nu sunt legate de intestin, cum ar fi ceața mentală, migrenele, problemele de piele, de articulații dureroase, alergii, modificări menstruale. Cauzele inflamației intestinale sunt sindromul intestinului hiperpermeabil sau leaky gut. Acesta se dezvoltă atunci când bariera intestinală devine hiperpermeabilă. În circumstanțe normale, bariera intestinală are mici orificii în ea, sunt suficient de mari pentru a permite trecerea apei și a nutrienților, dar sunt prea mici pentru ca invadatorii să intre în sânge. Cu toate acestea, din cauza inflamației cronice, cea unei alimentații proaste, a alegerilor necorespunzătoare de stil de viață, a expunerii la toxine sau a stresului cronic, aceste deschideri pot deveni mai mari și se dezvoltă acest intestin hiperpermeabil. Aceasta înseamnă că microbii, particulele alimentare nedigerate și toxinele pot scăpa acum în fluxul sanguin. În timp ce inflamația cronică este una dintre cauzele și declanșatorii de bază ale sindromului de intestin permeabil, sindromul de intestin hiperpermeabil alimentează de asemenea inflamația cronică, creând un cerc vicios. Consumul unei diete inflamatorii bogată în zaharuri, zahăr rafinat, în ulei rafinat, în ingrediente artificiale, aditivi, gluten, alimente procesate, este una dintre cauzele comune ale oricărei inflamații cronice, inclusiv inflamația intestinală. În timp apar sensibilități, alergii alimentare, care au un răspuns întârziat. Atunci când consumi des alimente la care ești sensibil, vei experimenta inflamație cronică și simptome cronice, fără să-ți dai seama că este cauzată de alimentele pe care le consumi zilnic. Cele mai comune includ glutenul, lactatele, porumbul, soia, leguminoasele, crustaceele și ouăle. Stresul cronic și somnul de slabă calitate sunt doi factori majori ai stilului de viață care pot crește inflamația cronică în corp și, prin urmare, cresc riscul de inflamație intestinală. Un stil de viață sedentar poate crește moleculele inflamatorii din intestin, în timp ce exercițiile fizice pot îmbunătăți microbiomul intestinal și pot reduce inflamația. Întreruperea ritmului circadian natural al organismului sau a ciclului somn-veghe poate perturba sănătatea microbiomului intestinal, poate determina creșterea bacteriilor intestinale inflamatorii și crește riscul de sindrom de intestin hiperpermeabil. Acidul din stomac este important pentru dezinfecția și uciderea microbilor și pentru optimizarea digestiei. Atunci când nu există suficient acid gastric, apare creșterea microbiană excesivă, digestie proastă, în special a proteinelor.
deficiență de nutrienți și inflamație intestinală. Fluxul biliar slab și producția de enzime pancreatice. Bila este produsă de vezica biliară și ajută la digerarea grăsimilor. Cu toate acestea, este importantă pentru digestia generală și pentru sănătatea intestinală. Enzimele pancreatice sunt secretate de pancreas pentru a descompune grăsimile, proteinele și carbohidrații. Problemele atât cu fluxul biliar, cât și cu producția de enzime pancreatice pot duce la inflamarea intestinului. Infecțiile cu Helicobacter pylori, paraziți, ciuperci, bacterii și viruși modifică microbiomul intestinal și pot crește riscul de inflamație intestinală. Apoi, utilizarea excesivă a anumitor medicamente pot crește riscul de inflamație intestinală. Unele dintre acestea sunt antibioticele, inhibitorii ai pompei de proton, inhibitori selectivi ai recaptării serotoninei, medicamente antiinflamatoare nesteroidiene și contraceptivele orale. Cu ajutorul unei interpretări funcționale și integrative a analizei de sânge, se pot detecta însă mulți indicatori ai inflamației. Analiza corespunzătoare a markerilor CRP, proteina C reactivă, feritina, a stării glicemice și a enzimelor hepatice sunt relevante în acest sens, chiar esențiale. Care sunt însă soluțiile pentru această problemă? Urmarea unei diete antiinflamatorii, rezolvarea sindromului de intestin hiperpermeabil leaky gut, restabilirea nivelului de acid gastric, a funcției vezicii biliare și a ficatului, eliminarea infecțiilor gastrointestinale, evaluarea și monitorizarea inflamației cu ajutorul analizei funcționale de sânge. Am încredere că aceste informații îți vor fi de folos și te vor ajuta să detectezi din timp eventuale probleme inflamatorii pentru a preveni afecțiuni serioase. Aștept comentariile tale pe pagina noastră de Facebook, Hello Sănătate, și pe canalul YouTube. Sănătate și pe curând!